Bravo, Bruno! Băi, stai, vezi că ți-o iei, mă! Și Stai, nu simți nimic? stai, tu rode! Stai blocat! El acum are un self. Băi, stai, nu simți nimic, mă? Doamne, cât de gay ești. Foarte gay, foarte gay. Da. A, uite, gata. Nu-i place la Bruno. Ce că... Ce că, Bruno, nu te lasă? Gata, Stein s-a activat iarăși. Bruno, hai fute, Bruno, fute! Doamne.